Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită în acest moment. Vreau să văd ce răspuns vei primi în legătură cu problema ta și avem numărul 1, cristalul mov, numărul 2, cristalul albastru, numărul 3, cristalul argintiu. O să te rog să alegi intuitiv, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani, un număr pentru familie, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, poți să pui orice fel de întrebare și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul mov. Haideți să vedem ce mesaje aveți voi în legătură cu problema la care v-ați gândit. Să vedem ce vrea să-ți spună tarotul. O să vedem puțin care este problema, ce urmează să se întâmple și rezultatul final. Să vedem ce trebuie să știi tu în acest moment. Încă o dată. Bun. La baza pachetului avem asul de monede. Foarte frumos. Se pare că ești într-o etapă de noi începuturi. Poate vrei să te muți undeva, poate îți cauți un loc de muncă. Asul de monede vine cu o șansă stabilă, vine cu o șansă frumoasă. Văd aici un cadou pe care poți să-l primești sau poți să abordezi un nou stil vestimentar, te poți ocupa de lucruri noi, lucruri fizice din viața ta. Să vedem prima carte pentru tine, să vedem temperanța, foarte frumos, o legătură cu un săgetător, văd aici. Se pare că problema ta ține de o împăcare sau ține de ideea aceasta de a te împărți între două locuri de muncă, între două situații. Pentru unii poate să fie vorba și de o situație în care te afli, să spun o relație de iubire și mai este cineva în poveste. Fie că e vorba de un prieten care are ceva împotrivă sau de o rudă. Pentru alții poate să fie vorba și de o a treia persoană, bineînțeles, dar această carte vorbește în mod special de liniște, de pace, de iubire. Se pare că îți dorești această energie în viața ta. În alte cazuri văd că vrei să studiezi ceva, vrei să înveți un anumit lucru. Să vedem următoarea carte, Regele de bâte, foarte frumos, o legătură cu o zodie de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Văd aici o bucurie pentru tine, un entuziasm foarte mare. Poate ai legătură cu o persoană care se ocupă cu zona vânzărilor. Văd aici o persoană care face sport sau această energie legată de o pasiune pe care tu o ai. Dacă ai întrebat de o relație, dacă ești deja într-o relație, aici văd o întâlnire frumoasă, cu pasiune sau poate chiar o conversație plăcută. Dacă ești o persoană singură, poate să apară cineva, dar vezi că este o persoană căreia îi place să trăiască viața din plin. Este o persoană energică, plină de viață. Dacă aștepți un răspuns, indiferent de situație, pe bani sau un răspuns legat de familia ta, Regele de bâte vine cu un răspuns pozitiv, da? Mai văd aici o persoană matură, o persoană energică. Ultima carte, rezultatul final, în cazul acestei situații pentru tine, este faetonul, din nou o arcană majoră, o legătură cu zodia Rac, văd aici. Poate cineva din familia ta te poate ajuta în acest rezultat final, dar cartea vorbește despre triumf, vorbește despre succes. Și în egală măsură văd aici că urmează să faci un drum sau în legătură cu situația de care tu ai întrebat, lucrurile să știi că încep să se miște într-o anumită direcție. Da? O puternică legătură văd aici cu o persoană care se află la drum de tine, adică într-o altă țară sau într-un alt oraș sau la distanță de tine.
Cartea reprezintă și succes, însă văd aici că lucrurile se vor stabiliza, ori în relația ta de iubire, adică se clarifică, ori e vorba de viața ta în general vorbind. Da? Uite, luna, poate o femeie te-a ajutat aici. Mai văd o legătură cu un scorpion sau cu un rac. O femeie te-a îndrumat sau o femeie te ajută. Vezi că acest nou început, această siguranță pe care tu o vei primi, deja este în pregătire, doar că tu încă nu știi de ea. Da? Foarte interesant. Dragilor, acestea au fost mesajele pentru cei de la numărul 1. Sper că v-au fost de folos informațiile. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Frumos! Să mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales cristalul albastru. Haideți să vedem mesajele pentru voi, să vedem cum anume se rezolvă problema ta, ce mesaje trebuie să știi tu în acest moment. Hai să vedem. Prima carte pentru tine, Arcana Majoră, Diavolul, la baza pachetului, o legătură cu zodia Capricorn. Pentru unii văd aici o pasiune foarte mare pe care o aveți față de o persoană sau față de o situație. Cartea mai vorbește și despre o persoană autentică, despre o persoană care are o carismă specială. Văd aici că te tentează ceva anume, vrei neapărat să faci un anumit lucru. Alții poate ați întrebat de o relație toxică. Da? Ești într-o relație toxică sau îți dorești neapărat să menții o legătură pe care tu o ai. Hai să vedem. 10 de spade. Dragilor, aici ceva s-a închis. Ceva s-a închis și văd că cineva tot insistă să continue situația. Da? Hai să vedem. Prima carte. Avem aici valetul de cupe. Poate e ceva legat de un copil sau este ceva legat de o persoană mai tânără. Văd aici o nouă etapă în viața ta, văd o nouă etapă în cadrul unei relații. Poate să fie o perioadă în care emoțiile sunt mult mai puternice. Tot cartea aceasta poate să vorbească și despre noi sentimente pe care le poți avea, dar văd clar aici un nou început, dar nu este de la zero, cumva e vorba de o altă etapă. Următoarea carte, Judecata pentru tine, deci ce anume se întâmplă. Judecata vorbește despre o revedere cu cineva sau despre o decizie care se va lua. Tu aștepți de mult timp această decizie, este foarte importantă. Probabil ai trecut printr-o perioadă mai puțin plăcută în legătură cu situația ta, fie că e vorba de dragoste, fie că e vorba de viața ta în general vorbind, dar judecata este acel moment de eliberare pentru tine. Și asta este absolut fantastic. Se ia o decizie la muncă sau e vorba de o împăcare cu cineva, e vorba de faptul că viața ta începe să capete un alt sens. Ultima carte, 10 de bâte, avem aici. Se pare că în final tu vei reuși să lucrezi cu tot ceea ce ți-ai propus. 10 de bâte vorbește despre o perioadă aglomerată, vorbește despre o presiune mare pe care tu o vei simți, nu este neapărat într-un sens negativ. Dacă discutăm de o relație în care tu ești, să știi că situația se clarifică, doar că va urma o perioadă de apăsare pentru tine sau pentru cealaltă persoană.
în urma unei decizii pe care cineva o ia în legătură cu un copil, în legătură cu acest nou început, în legătură cu acest proiect, situația devine foarte, foarte intensă, ca să spun așa. Nu este ceva negativ neapărat, pur și simplu poate discutăm de faptul că urmează o perioadă în care vei avea foarte multe lucruri de făcut, însă dacă ceva nu funcționează, fie în relația respectivă, fie la locul de muncă, fie în general în viața ta, cărțile îți recomandă să nu insisti pentru că tu ai o protecție specială. Da? Oricum ar fi, se clarifică ceva toxic pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Îți mulțumesc pentru atenție, sper că ți-au fost de folos informațiile și nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Foarte interesante mesajele pentru cei de la numărul 2 și continuăm cu numărul 3, bine ați revenit, cei care ați ales cristalul argintiu. Să vedem ce trebuie să știți voi. Care sunt mesajele în legătură cu problema? Cum rezolvi tu problema? Ce se întâmplă? La baza pachetului pentru tine avem cavalerul de monede. Ești pe un drum sigur, poate la muncă, poate în viața ta. Cavalerul de monede vorbește despre o persoană serioasă, o persoană care vrea să lucreze, vrea să ajungă undeva sus. Iar dacă discutăm de o relație, văd aici o legătură foarte puternică, poate pe zona prieteniei, adică prietenia contează mult mai mult între voi. Mai avem aici un 3 de cupe. Se pare că ești o persoană foarte cumpătată atunci când vine vorba de distracții, pe de o parte. Pe de altă parte, văd aici că vrei să iei lucrurile încet și sigur. Prima carte, Arcana Majoră, Lumea, foarte frumos. Se pare că tu în momentul de față te afli într-o situație de final, de încheiere. Fie că e vorba de muncă, fie că e vorba de o relație. Dacă ești într-o relație cu cineva și lucrurile sunt în mare parte bune, să știi că această relație va dura foarte mult timp, chiar ani de zile. Văd o legătură puternică aici cu străinătatea sau o legătură cu zona internetului, ca să spun așa. Mai văd aici faptul că poți avea legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, dar lumea vine cu o bucurie, vine cu o închidere de ciclu, chiar cu un moment în care poți să devii mult mai cunoscut. Da? Următoarea carte, Turnul pentru tine, foarte interesant, nu aș lua această carte cu o conotație negativă, doar dacă te afli într-o situație în care cineva are de luat o decizie, cineva se mișcă greu, cineva evită un răspuns. Turnul vine cu un eveniment total neașteptat și vine să te ajute să cureți poate acei prieteni care nu sunt de folos, poate te ajută să cureți acele probleme pe care tu le ai personale, problemele care sunt în relația respectivă, iar din punct de vedere profesional, dacă ai întrebat pe zona aceasta, văd o schimbare foarte mare. E ca și cum ți-ai găsit pasiunea într-o direcție și îți dai demisia din altă parte. Se pot lua decizii aici, dar asupra cărora, atenție, nu poți să intervii. Mai văd faptul că tu, în momentul de față, te afli într-o perioadă foarte intensă, foarte profundă din viața ta. Ultima carte pentru tine, 6 de bâte. Simt să-ți transmit că în problema ta e nevoie de curaj. 6 de bâte
pe final îmi spune mie despre un succes pentru tine, despre o victorie pe care o poți avea. Dacă e vorba de o relație, tu ești învingător din această poveste, te vei bucura de oficializarea relației, te vei bucura de aprecierea partenerului. Dacă e vorba de muncă, la fel, văd o bucurie foarte mare. Poți să avansezi, poți să-ți găsești un loc de muncă, poți să primești o veste bună. Foarte interesant. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Sper că ți-au fost de folos informațiile. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, să apeși butonul de like, dar mai am o informație pentru tine, sper că nu ai închis videoclipul. E bine că dai dovadă de seriozitate, e bine că lași lucrurile să curgă, e bine că vrei ceva stabil. Da? Turnul te recompensează, dar ți se cere și curaj, inițiativă. Gata, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Vă îmbrățișez cu drag și vă invit la încă un alt număr, dacă vreți să mai vizionați, sau la o altă citire. Acestea au fost previziunile pentru toate cele 3 numerele. Sper că ți-au fost de folos informațiile și să ne revedem cu bine și la o altă citire.